Sigur. Da, din păcate plecăm cu dezamăgirea că din nou n-am câștigat 3 puncte. Am fost atât de aproape. Eu cred că și în meciul cu Cluj am făcut un joc bun. Am condus cu 1-0 și minutul 75, singura centrare a lor în care eu am luat gol. Și e un pic frustrant pentru că echipa a jucat bine și atunci și acum. Eu cred că am făcut un meci bun, chiar dacă am ales o tactică poate un pic mai defensivă. Nu era ușor să vii aici și nu e ușor să vii în Giulești să câștigi meciul, dar am venit să câștigăm cele 3 puncte. Știam că au o echipă puternică, știam că publicul îi ajută foarte mult. Împing de la spate, știam că vom suferi, că trebuie să suferim mai mult. Am reușit să dăm un gol, chiar am mai avut câteva ocazii, prima repriză în care clar puteam să dăm gol și acum prin țigă a scăpat și chiar și în ultima secundă acum. Și primești un gol de la 30 de metri sau 35 de metri, 40 de metri, nu știu dacă a fost fault înainte sau nu a fost, nu știu, dar suntem un pic dezamăgiți că ne scapă punctele printre degete și sincer noi aveam nevoie de puncte și avem nevoie de puncte, aici este problema. Până la urmă le-am spus și jucătorilor, pentru mine au câștigat meciul ăsta cu sufletul, cu inimă, cu dăruire, pentru mine au câștigat pentru că au făcut un meci bun. Dar asta este, suntem un pic dezamăgiți, v-am spus la fel ca și după meciul cu Cluj, dezamăgiți pentru că puteam să câștigăm toate punctele, dar așa a fost să fie. În alt context ar fi fost foarte bun acest punct obținut în Giulești. Întotdeauna, acum sigur că da, e bun și un punct, e bun și un punct până la urmă, v-am spus, trecem printr-o perioadă grea, dar ne doream victoria și la meciul cu Cluj și acum pentru a căpăta încredere, pentru a da încredere băieților, jucătorilor, pentru a avea moral mai bun, o victorie schimba lucrurile și am fost atât de aproape în cele două meciuri. Mai în glumă, mai în serios, ați simțit că au jucat băieții și pentru dumneavoastră pentru a vă salva de ultimatumul? Da, nu. Mă tot întrebați de chestia asta. Păi nu, ați puneți presiune pe mine. Nu punem presiune. Nu, noi v-am presiune. Spus, pentru mine fotbalul este un joc. Dau tot ce am mai bun. Când antrenez la orice echipă unde mă duc, încerc să dau tot ce am mai bun, tot ceea ce știu mai bine. Sunt împăcat cu mine pentru că fac tot ce depinde de mine ca să pot să echipa mea să câștige și să ridic fiecare echipă unde mă duc, să-mi îndeplinesc obiectivele. Mai mult de atât, eu sunt împăcat dar cu mine. V-am întrebat altceva, dacă ați simțit că jucătorii au jucat și pentru dumneavoastră. Cu siguranță, indirect joacă și pentru mine. Eu le-am spus în primul rând să joace pentru ei, pentru familiile lor. Este clar că indirect joacă și pentru mine. Sunt niște băieți de caracter. Le-am spus că împreună probabil am început un campionat foarte bine și am avut 5-6 meciuri foarte bune, tot cu ei. Împreună muncim, împreună trebuie să trecem peste perioada asta grea. Cu siguranță au jucat și pentru mine. Eu sunt mulțumit de ei, de atitudinea lor, dar de aceea le-am spus că pentru mine au câștigat astăzi. Și asta e, mergem mai departe. Un pic dezamăgiți pentru că n-am luat cele 3 puncte. Dar nu vă deranjează faptul că sunt lansate în spațiul public aceste discuții despre plecarea dumneavoastră? Se dau și astfel de ultimaturi, dacă nu câștigă acest meci. Știți care e problema? Când sunt 3 înfrângeri sau 2 meciuri egale sau 3 meciuri egale, și mass media și toată lumea încep de demite-l pe Teja sau demite-l pe X sau de... Nu știu dacă asta e plăcerea suporterilor sau a... Nu știu dacă chestia sau asta a patronilor. Este... Da. Să apară la până la urmă noi încercăm, așa cum am avut, v-am spus, 6 meciuri bune și am început foarte bine campionatul. E normal să existe și un recul în viața fiecărei echipe. Până la urmă trebuie să fim și realiști că nu suntem nici Barcelona și suntem o echipă în reformare. Încercăm să ținem steagul sus, încercăm pentru că această echipă în ultimii 3 ani, să zic, nu anul trecut, dar în ultimii 2 ani au avut performanțe și s-au calificat în play-off. Încercăm să fim acolo. Acum depinde, vedem, sunt mulți factori care contribuie la performanța unei echipe. Cumva, poate și dumneavoastră v-ați pus presiune singură începând atât de bine campionatul și... Exact. Voiam să vă mai întreb ceva, apropo de meciul de azi, dacă ați... Țigănașul era elementul surpriză care apărea mereu acolo de nicăieri cumva, de asta așa și apăr golul.
Da, și a avut și a doua și repriză, a doua... Același, exact. Același lucru. Până la urmă, în acest sistem, fundaș și lateral trebuie să apară în careu, trebuie să apară la finalizare. Când joci 3-4-3, pardon, trebuie să apară la finalizare fundaș și lateral, trebuie să fie mai ofensiv. A făcut un meci bun, îl felicit și cam asta e. Mulțumim.